Salut, eu sunt Andrei și astăzi o să vă prezint top 5 jocuri pentru telefon. Să începem. Primul joc, Warface. Warface este un joc de acțiune pe telefon care se găsește pe telefon, pe consolele PS4, nu știu dacă se găsește și pe Xbox, dar se găsește și pe telefon, laptop, calculator și așa mai departe. Este un joc de acțiune cu o grafică chiar bună pentru un joc pentru telefon. Și ce să zic mai mult? Eu vă recomand. Și eu mă joc Warface și pot spune că e un joc destul de bun. Apropo, dacă voi aveți păreri diferite despre aceste jocuri care le spun, eu spun după părerea mea. Așa că nu vreau să-i pic. Uitați, în caz că nu știți cum se scrie și nu faceți diferență cum se scrie și cum se pronunță, așa. V-am pus chiar acum poză pe ecran. Ok? Să continuăm. Pe locul 4 este Fluffyfall. Fluffyfall, ați auzit bine. Mulți nu știți jocul ăsta și e păcat că nu știți pentru că, da, e foarte șmecher. Și se scrie exact cum se pronunță, așa că puteți să-l găsiți ușor, dar totuși vă las chiar aici o poză. Nu știu exact cum să vă explic eu cum se joacă Fluffyfall, de aceea vă las chiar aici o filmare. După părerea mea, este un joc foarte fain și îl joc aproape zilnic, deci vă recomand. Bun, să trecem. Pe locul 3 este Rebel Racing. Rebel Racing este un joc cu mașini, după părerea mea, foarte, foarte fain pentru că pentru un joc pe telefon are o grafică foarte, foarte bună și vă recomand să încercați. Eu am ajuns deja la finalul jocului. M-am jucat toată noaptea. Pe locul 2 este Race Arena. Vă las chiar acum o filmare cu jocul și ați înțeles voi. Nu sunt bun la joc pentru că înregistrările sunt făcute de mine. Bun, așa se scrie în caz că nu știți și așa arată jocul. Imediat. Pe locul 2 este... Pe locul 2 avem Hire Challenge. Vă las acum cum se scrie, pentru că nu se scrie la fel cum se pronunță. Vă las acum pe ecran. Și da, e un joc în care trebuie să mergi și să iei cât mai mult păr, ca să ai cel mai mare păr. Pe locul 1 vă las să alegeți pentru că e o decizie foarte importantă și da, alegeți voi. Și da, nu uitați să vă abonați, să lăsați un like și să vă abonați cu clopoțel. Eu am fost Andrei și ziceți ce să mai fac data viitoare într-un nou videoclip. Ciao!